Sărbătorile sunt perioada cea mai bogată din punct de vedere al cantității de mâncare. Toată lumea pregătește meniuri gustoase, dar poate nu foarte sănătoase, mai ales când se face exces. Astfel, în această perioadă, cetățenii aleg o hrană ușoară și echilibrată. Zilele de sărbători au zburat, iar cel mai mare dezavantaj al lor este abuzul, care a devenit un soi de tradiții în vremurile noastre. Cel mai adesea apare abuzul de alimente, iar consecințele sunt multiple. Obligatoriu mănânc mai ușor și chiar de revelion, de sărbători, am mâncat mai ușor pentru că am diferite afecțiuni care necesită un regim mai special. Este necesar după perioada sărbătorilor încărcată de mâncare să schimbăm meniul? Cred că da. De sărbători, de regulă, toți ne facem poftele, cum se spune. Da. Și atunci e necesar un pic de revenire la normal, zic. Excesul alimentar este partea mai puțin pozitivă a sărbătorilor de iarnă, când abundența de pe masa familiilor de pretutindeni conduce la episoade de indigestie și alte tulburări digestive. Stările de rău după un astfel de abuz se traduc prin senzații de oboseală, slăbiciune, disconfort fizic, balonare și senzație de greață. În general, de sărbători se mănâncă cantități mari de carne, motiv pentru care în perioada imediat următoare se reduce mult cantitatea de carne și în același timp, dacă mergeți prin magazine, raionele de carne sunt mult mai puțin populate ca înainte de sărbători și în perioada sărbătorilor. Dumneavoastră ce mâncați după sărbători? Salate, ciorbe? De regulă ciorbe și mai ales fără carne și supe în general. Și mi se pare normal pentru reechilibrarea organismului după o perioadă destul de încărcată la capitolul carne. Este foarte bine, pentru că ne-am încărcat cu prea multe toxine de sărbători. Acum ar trebui să mai mâncăm mai multe verduri. Așa. Voastră ce mâncați în această perioadă? Ia uitați, am cumpărat dovleac, verduri, spanac, fasole verde, ăștia mai mâncăm acum. Mai ne ținem un pic și la dietă, că ne intoxicăm prea mult. Astfel, după sărbători, este indicat să mâncăm variat, să mărim porțiile de fructe și legume, să ne hidratăm și să renunțăm la alimentele pe care le-am mâncat în exces toată luna decembrie. De asemenea, în perioada Crăciunului este întâlnit și abuzul de alcool. Efectele negative pot fi reprezentate și de agravarea unor ulcere gastrice sau duodenale cu apariția durerilor puternice, agrețurilor și vărsăturilor și se poate ajunge chiar la spital. Alte afecțiuni care ar putea fi agravate de alcool sunt gastritele, esofagitele, colici biliare. Dacă știi că suferi de o astfel de afecțiune, este mai bine să eviți cu totul consumul de alcool.